frumos joacă ăsta mic imediat. E mai departe, să stai mai aproape. Uitați ce frumos joacă. Mulți mă întreabă, dom'le, cum e mai bine? Să fac un zmeu mic sau un zmeu mare? Să mă joc cu un zmeu mic sau cu unul mare? Care sunt, de fapt, diferențele? Astăzi despre aceasta o să vorbim. Să vedem, în special pentru un începător, care zmeu e mai bun? Unul mic sau unul mare? Să vedem cum lucrează în aer un zmeu mic și unul mare. De aceea o să fac două zmeuri, deci acestea au 65 înălțime și o să fac unul dublu, de o coală și 1,30 m, 1,40 m mai mare, ca să vedem diferențele între ele. Începem. Pe treaza 1. Punem din capăt în capăt. Apăs. Și totuși nu e așa ușor să faci un zmeu. Deși am explicat și dacă faci exact cum zic eu, o să faci un zmeu extraordinar de bun. Dar totuși sunt niște probleme și la un moment dat e mai complicat, nu e chiar așa ușor cum cred unii să faci un zmeu. Iar dacă nu vrei să riști, poți să te uiți pe net, vând zmeu profesional făcut manual și îți cumperi unul și nu mai riști. Să mergem să vedem cum acționează în aer. Acolo este baza, să asculte de comenzile noastre. Să vedem. Să pe ăsta mare jos, mergem să înălțăm și pe ăsta micu acum. Ușor. Ăsta mică e mult mai ușor de înălțat și acum să vedem și cum joacă. Ia uitați. Ce frumos. Imediat. Ia uitați. Ați văzut că zmeul mic se înalță foarte, foarte ușor, mai ales dacă bate vântul tare. Și joacă foarte bine. El ascultă foarte bine comenzile pe care le dai. Adică dacă vrei să faci cercuri, dacă vrei să vină în picaș cap, face cap, să duce stânga, dreapta, deci execută orice. Este foarte ascultător acest zmeu până în 70. Asta în cazul în care, bineînțeles, l-ai construit foarte, foarte bine, doar așa,
lucrează toate. Așadar, un zmeu până în 70 este foarte, foarte bun și ne putem juca cu el de minune. O mică sus, l-am legat de mașină, ca să pot să îl înlas și pe cel mare. La zmeul mare să pune și a 5-a spetează, ca să nu se spargă, dacă bate vântul tare, să nu se spargă hârtia. I-am pus și am prins-o așa, provizorul cu puțin scoci, sunt din două bucăți, n-am avut una. Și să vedem acum cum lucrează în aer. O să mă duc să-l înalț acum, deși pe ăsta marele. Joacă frumos. Să văd cum vin cu stația, că e legată de mașină aici. Și să vin în așa fel să nu cumva așa, să pot să mă duc șoara peste. Șoara peste și să mă duc cu el mai în stânga. Altfel se încurcă unul de altul și nu e bine. Îl poate să prinde la asta mare coada și să-l doboare. Asta am suficient în asta mare, dar n-am apucat. O să leg pe ăsta mare și pe ăsta mare aici. Îl las așa. Zmeul mare trebuie neapărat să-l înalți cu cineva. De obicei trebuie trăiniși. Unul ține, altul coada să nu se ducă într-o direcție greșită. Și al treilea, bineînțeles, trage zmeul. Trebuie atenție foarte mare că îl poți oricând lovi și sparge. Din cauza că este mai greu să-l înălțați de unul singur, așa cum am făcut eu. El este mult mai greu decât zmeul acesta până în 70, care este, zic eu, ideal pentru un începător, fiindcă el ascultă comenzile mai greu, mai ales dacă bate vântul tare, este mult mai lent, de aceea, pentru luptă, zmeurile, cum făceam noi odată luptă, zmeurile între 60 și 80 sunt cele mai bune pentru luptă. Iar zmeurile mari se ferea de aceste zmeuri, fiindcă erau mult mai rapide și le putea doborî. De aceea ele aveau întotdeauna zmeurile mari cu funie de 2 coli sau 3 coli. Bine, atunci erau coli foarte puternici, acum nu mai poți să faci că s-ar sparge. Că era bună, atunci era o coală cerată, foarte puternică. Și ele aveau întotdeauna lame și cârlige în așa fel ca să le lași în pace, să nu le ataci. Dar le mai puteai ataca la coadă, eventual să le dobori. El până într-o coală și jumătate joacă. Nu se pune probleme, joacă. Dar joacă mai lent. Dar de jucat joacă. Dar după 2-3 coli încolo nu mai este zmeu de joacă, ci un zmeu ca să faci o reclamă sau de tracțiune. Știți cum sunt atâtea sporturi
unde zmeul te trage pe apă, pe o planșetă, kitesurfing sau chiar pe zăpadă te poate trage. Sunt globuri unde există suprafețe foarte drepte și cu role te poate trage sau diverse cărucioare așa cu roți și te poate trage cu viteză foarte mare. Am vorbit despre parapantă, despre deltaplan și deci acestea sunt zmeuri care nu sunt de joacă, acestea sunt zmeuri de tracțiune. Dacă acum mii de ani se folosea ca să trimiți niște pachete sau scrisori și în război că se folosea ca tracțiune, acum au apărut foarte multe aparate aeronautice cu care te poți juca. Bine, sunt sporturi mai extreme. Dar noi nu avem treabă cu să zburăm cu zmeu sau cu aceste aparate aeronautice. Interesul nostru e doar ca zmeul nostru să se joace. Deci noi facem și vorbim numai despre zmeul de joacă. Dar am vrut să spun, ca să știți cam cum se treabă, oricum zmeurile acelea nu sunt, zmeurile mari nu sunt făcute din pânză foarte puternică, nu sunt din hârtie, vă dați seama. Sunt din poliester, dagron, nici pânze foarte, foarte puternice. Altfel, dacă ar fi din hârtie, s-ar sparge. Deci ideal este zmeul până în 70, îl înalți foarte ușor, te joci foarte bine cu el și execută toate comenzile. Asta la început, până știi foarte bine despre zmeu și poți să-ți faci un zmeu cum făceau înainte, cu sfoara, cu degetul, zmeuri de 2-3 corci și așa mai departe. Dar pentru început, repet, este foarte bine să faci un zmeu mic. Nu trebuie neapărat să fii cu cineva, poți să te descurci și de unul singur, cu cele două metode care le-am explicat. Te poți duce oricând ca să le înalți. Dacă vreți să învățați cum să face un zmeu, cum să face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o soară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu. Totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați. Nu mai este acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care de fapt ne reprezintă pe noi, nu acele trucaflețe. Acesta este zmeul nostru.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați-mi like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.